Când a început, când am început referendumul, 3266 de colegi, personal didactic, au aderat la greva generală care a început pe 22 mai 2023. Am început de la 84-84, am ajuns la 86-50. Miercuri, înainte de a merge la guvern pentru negocieri cu guvernanții României, procentul a ajuns undeva la 90,50. Au fost colegi care au mai și aderat la grevă, care au și renunțat, dar oricum în județul Brăila procentul este de peste 85% în momentul de față. Față pentru guvernanții României nu vor. Ce am cerut de fapt? Am cerut drepturile noastre, am cerut să fim respectați, am cerut să ni se redea demnitatea de profesor, de cadru didactic, de personal didactic auxiliar, de personal didactic. Știți foarte bine ce ni s-a răspuns la ceea ce am cerut. Miercurea trecută am făcut parte din echipa de negocieri care a avut loc la nivelul celor trei federații de învățământ românesc la București. Aveți în hârtiuțele pe care le-ați primit, revendicările pe care le-am cerut la început și nu are rost să le mai aducem la cunoștință. Am cerut salarii decente, am cerut să nu se respecte drepturile. Știți foarte bine ce am primit.